Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Balanță, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto, numele meu este Lina, pentru cei care nu mă cunosc. Și, ca de fiecare dată, mă bucur tare mult să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care e posibil să fie pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură atemporală, o lectură fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, așa cum o spun mereu, voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane sau alte energii care au o mai mică sau mai mare legătură cu Zodia Balanță. De asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, nu ezitați, dragilor, urmăriți, vizionați celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă pentru voi din cartea voastră astrală. Așa că, dragii mei, cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul în Zodia Balanță, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Balanță. Avem o inimioară frumoasă. Lucruri bune. Se pare că noi începuturi, dragilor, se pare că ați traversat o perioadă de un pic de criză așa sentimentală și sunteți în faza în care începeți o luați de la capăt, unii dintre voi. Probabil că dacă vorbim de muncă, să zicem, ar fi o perioadă de autorealizare, o perioadă în care lucrurile merg bine, lucrurile merg înainte, iar faptul că avem fetița sau copilul îmi vorbește de posibilitatea de a avansa cam pe toate planurile. Cred că singurul lucru, o singură atenționare cu care vine această carte este aceea de a avea un pic mai multă grijă, poate la bănuți, nu acționați cu imaturitate, dar cu naivitate și imaturitate. Dar o energie destul de bună, o energie frumoasă, de noi începuturi și de... În general, inima ne vorbește de lucruri bune, dar e o carte foarte pozitivă, de sentimente, de afecțiuni, de lucruri agreabile. Haideți să vedem pe plan profesional ce vine pentru dragii mei din Balanță. O recunoaștere, o victorie, dragilor, pe plan profesional. Într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune că ați avut într-adevăr, ori ați făcut o călătorie în interes de serviciu sau în căutare de muncă, dar din păcate se pare că una caldă, una rece, ce să vă spun. În prezent, cu acest 5 de cupe, pe planul ăsta profesional aș spune că apar mici întârzieri, dar, sau poate, nu știu, dacă lucrați în funcție de orele care le faci, e posibil să existe în acest moment o mică neînțelegere vis-a-vis de orele care au fost scrise, da? Și aveți așa o mică dezamăgire, dar trebuie să vă spun că în următoarea perioadă cu soarele aici, lucrurile se rezolvă pentru că soarele îmi vorbește de optimism, de foarte mult entuziasm, de succes, da? Și o stare de bucurie, o stare de iluminare așa pe partea asta profesională. Ce aș mai fi vrut să spun vis-a-vis de acest 5 de cupe, nu știu, poate unii dintre voi, dacă cumva nu s-au pus orele care trebuie sau nu vi s-au pus banii care trebuia să-i luați, posibil o promisiune care vi s-a făcut cumva să se anuleze, dar chiar și așa, cu soarele aici, trebuie să vă spun că vei găsi soluții. Vei găsi soluții la această problemă, iar cumva situația se va rezolva într-un mod cât mai benefic pentru tine. Iar dacă vorbim de locuri de muncă noi, aș spune că chiar dacă nu s-a ținut cineva de promisiune, cumva faci în așa fel încât să găsești și un job. Da? Apare oportunitatea unui job.
Haideți să vedem pe partea asta materială. La bănuți, ce vine pentru dragii mei din balanță? Și avem o nouă de cupe, da. Dragilor, să știți că pe partea asta a bănuților tampoco nu stați foarte rău. Într-un trecut nu foarte îndepărtat avem o nouă de cupe care vorbește de ceva ce un vis relaționat cu banii care pentru voi a devenit realitate. Da? Sau dacă ați avut ceva probleme financiare, cumva ele încet sau cam estompat. De ce? Pentru că e posibil să fi venit o lovitură de noroc, nu știu, bani care poate păreau imposibil de recuperat, poate ați reușit să-i recuperați, sau poate un câștig spontan, da? Total neașteptat, care cumva ți-a rezolvat cel puțin în mare parte problemele pe care le-ai fi putut avea din cauze financiare. În prezent avem acest cavaler de monede care pe partea asta banilor îmi vorbește de creșteri. Creșteri care pot veni, și aici mare atenție, în urma posibil ori a unei moșteniri, că avem un 10 de monede, care pe partea banilor îmi vorbesc efectiv de venituri care cresc. Venituri care cresc și care într-adevăr pot veni dintr-o situație din trecutul vostru sau dintr-o moștenire, sau poate să vină un sprijin bun din partea familiei, de asemenea, iar cert este că îți dă siguranță. Deci pe partea asta banilor lucrurile merg, nu că bine, foarte bine. Indiferent cum bani vă vin, rezolvați situațiile, sunteți, se pare, organizați, sunteți destul de responsabil, mai ales cu acest cavaler de monede. Nu știu dacă zodiile de pământ vă spun ceva, Taur, Fecioară, Capricorn, și să aibă așa oarece aport, dar din punct de vedere financiar, dragii mei, stați de nu se poate de bine. Foarte bine, mi-apare prosperitate, mi-apare siguranță. Sau, cum am mai spus, sprijin din partea familiei. Acum, pe partea asta a dragostei, pentru cei care sunteți într-o pereche. Cei care sunteți într-o pereche, avem un rege de bâte care îmi vorbește tare mult de o situație în relația voastră în care, nu știu, ați fost așa foarte, foarte activi. Foarte activi. Sincer să fiu, nu știu dacă voi sau perechea voastră. A spune că pe partea asta a dragostei ați făcut lucruri împreună, a fost o perioadă destul de stabilă, de liniștită. Dacă cumva unii dintre voi ați avut ceva situație mai negativă, cumva e posibil să fi lucrat amândoi la relație în așa fel încât să o faceți să meargă. Și avem un 6, mă scuzați, de monede. Un 6 de monede. Asta îmi spune că în prezent se pare că există înțelegere, există compasiune, există armonie în perechea voastră. Iar 9 de monede, într-un viitor apropiat, îmi vorbește tare mult de acea înțelegere. Da? Acea înțelegere și acea iubire. E posibil chiar să vă gândiți să faceți o călătorie împreună. Împreună. Iar pentru cei care cumva au, să zicem, care avea ceva probleme negative, se pare că unul dintre voi se va gândi chiar la o schimbare. Dacă nu este bine în relație, indiferent cât efort s-a depus, sau voi ați dat iubire de la voi, dar nu ați primit, e posibil să vă gândiți un pic și la o independență, ca să zic așa, să renunțați, poate. Să ziceți mai bine singur decât așa. Cei care sunteți singurei,
foarte stresați ați fost în ultima perioadă și eu aș spune că ați fost foarte ocupați cu multe responsabilități, poate chiar la locul de muncă. Dar, dragilor, pregătiți-vă pentru că e posibil să primiți o comunicare scrisă, da? Sau un mesaj, ceva, pe mail, cum să spunem, locurile astea care mai comunică oamenii în ziua de azi, pe Facebook, pe WhatsApp, avem un paș de monede și se pare că din punctul ăsta de vedere amoros, pentru cei care sunteți singurei, este cineva tânăr. Este cineva tânăr care dispune de bănuți, nu-i lipsesc banii, dar care în acest moment parcă nu e implicat emoțional, nu vrea să se implice emoțional într-o relație. Da? Asta ce înseamnă? Că în următoarea perioadă avem pusnicul. Eu aș spune că în paralel cu acest personaj, care e posibil să fie mai tânăr decât voi și să-l cunoașteți undeva, poate la locul de muncă sau ceva ce are legătură cu activitatea care o faceți voi, în paralel cu acest lucru, e posibil să apară vreun fost sau vreo fostă care să încerce oarecum să întreagă busuiocul, ca să zic așa, și pe voi vă va pune un pic într-o dilemă. De ce? Această persoană tânără încă nu este implicată emoțional, sau poate va fi, n-avem noi de unde să știm, cel puțin mie aici mi-arată că nu este, în acest moment nu este implicat emoțional, dar în același timp parcă spui și semne de întrebare și te gândești, dar stai puțin, de ce am lăsat eu persoana respectivă care acum are denumirea de fost sau de fostă? Da? Adică să vă puneți totuși întrebarea asta, de ce a ajuns acel personaj să poartă această denumire, de fost sau de fostă, da? Și apare așa o stare de introspecție și de gândire profundă. Oricum văd că cu acest 10 de bâte voi într-un trecut apropiat ați fost destul de, cum să spun eu, cred că destul de supraîncărcați, posibil de responsabilități sau poate să fie ceva, voi să fi încercat să urmăriți pe cineva foarte mult timp, da? În încercarea de a vedea dacă efortul va da rezultate sau nu, posibil și lucrul ăsta, da? Dar oricum veți ajunge cumva în situația în care să vă gândiți tare bine, adică veți avea nevoie de o perioadă nici cu tanda, nici cu manda, ca să vă dați seama exact cam ce vreți voi de la viață pe planul ăsta sentimental. Acum, care este mesajul grădinii mistice pentru voi, dragilor? Și avem visul. Ia-ți o ceașcă de ceai în grădină și găsește-te pe tine însuți cu o carte bună. Este un mesaj în care, efectiv, este un mesaj metaforic, frumos, cizelat, așa spus, în care voi, practic, trebuie să faceți ce spune pusnicul să faci. Adică să ții un timp în care să analizezi bine lucrurile, să vezi exact despre ce e vorba în propoziție, care este subiect, care este predicat, și în așa fel încât să poți să iei o decizie sau cea mai înțeleaptă decizie, pentru că pusnicul ne vorbește de asemenea și de decizii înțelepte. Da? De acel spațiu de care avem nevoie pentru a vedea exact cum stă situația și cam care ar fi cea mai bună decizie pentru noi. Așa că mesajul grădinii mistice, cam același lucru vi-l spune, să stai, să ții o perioadă de liniște, nu știu, un moment liniștit, în așa fel încât să spui gândurile în ordine și să poți lua, cum am mai spus, cea mai bună decizie, cea mai benefică decizie pentru tine.
Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru distribuiri, pentru cei care sunteți proaspeți abonați acestui canal. Desigur și pentru cei noi, dacă ați rezonat, dacă vă plac lecturile mele, nu ezitați, abonați-vă, eu vă aștept cu mare drag aici pe canal. Iar până data viitoare, când ne vom revedea, multă energie pozitivă, multă înțelepciune și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.